Salutare la un nou episod, pe mine mă cheamă Andrei și azi suntem la un video cu bicicletele, da. Bă, nu știu ce să zic, azi vreau să mă plimb cu negru meu, prietenul meu, best friend, hai, nu te dracu. Nu da, să moară, așa. Bă, nu știu, că... N-ai zis-o nimica, așa, bă, nu știu ce să zic. Ăsta e primul meu, ok, ăsta e primul meu video pentru YouTube. Cu bicicletele, mă rog, nu fi măgar. Așa, bă, nu știu ce să... Să vă lăsați aici. Bă, gamea ești pula în cap. În genunchiul. N-a zis nimica. E bătut cu scaiet. Au. Bă, hai Edi să pornim la treabă, revenim cum suntem pe biciclete. Bă, și am revenit. Bă, Edi, tot în spate rămâi. Nimica. Acum bă că mă depășește. Ce dracu, cine s-a căcat aici? Edi, mai ții minte când m-am blocat cu bicicleta încăcat asta de groapă? Bă, nu asta era. Să-mi bag. Nu mărși, că nu-i nămor. Mărși! Și nu știu, guys, trebuie să-mi vină cum ar veni alocația ca să-mi cumpăr și un GoPro, că nu mai pot. Nu pot să filmez în continuu cu telefonul. De o perioadă o să filmez doar cu telefonul, că se vede, mi se pare mie că se vede mai bine. Edi, ești în spate. Edi, marși încoa. Bă, fătu-ți... Dracu, poate dăm de vreun animal, fătu-ți frunzele mătii. Acum, cum ar veni, îl pusei pe 0,5, că dacă, guys, poate nu știu cum vreți voi. Ăsta e primul video. Uite, vă dau un stat. Eu zice că pe 0,5 e mai bine că decât uitați cum se vede la ori și eu zice așa, se vede mai calitativ. Mie mi se pare așa, eu zice că ar fi perfect. Acum dă-i drumul, haide. Marș mă încoa. Bă, asta e, pe unde vrei să o luăm? Fa. Bă, Edi, guys, cred că o să mergem undeva. Dar o să mai dureze să ne mai plimbăm și noi pe aici, ca să aveți și voi o parte de vlog. Edi, fii atent, am o idee. Mergem și noi după, pe la ruine. Bă, s-a auzit ceva. Mergem pe la ruine după. Bine. Cine a mâncat vieri toți? Ăia nu sunt vieri, prostule. Ce fel? Edi crede că ăștia sunt vieri. Da. E ceva, nu știu, cred că ca un fel de papure. Guys, noi trebuie să o luăm pe acolo. Să-mi bag pula. Ba da. Dacă tot una poate să fac. Guys, cred că revenim după ce trecem balta. Băgam iaș! Guys, m-am trecut, dar eu trebuia să pun bicicleta pe viteză mică, da. Elia că a rămas acolo, da? Edi, marș cu da, stai așa să-i trec și o bicicleta cu ea. Revin iară. Nu stă pe click. Stai așa că trebuie să găsesc o piatră. Piatră, marș încoa. Eu știu cum pot să trec de asta, dar nu pot să trec cu bicicleta. Da, ăsta nu prea are experiențe cu bicicletele, da. Îmi murdări pagina și din cauza ta. Și eu cum săr eu pe ăsta? Hai că revin imediat. Guys, uitați ce făcut din cauza boului ăstuia. Da. Da, dă-te! Salut! Gata. Rău, mătii! Mulțumesc, Andrei, Marș. pentru... Nimic. Stați așa că trebuie să îmi spăl și Adidas. Revin. Bă, gameș. Gata, guys. Hai, ha? Se prefăcea că dădea la așa. Și tu te uiți pe Stai că mă uit pe așa, pe porna așa, ha, bă. pe habă. Mamă, guys, de aici, bă. Revenim când urcăm cu asta. Bă, gameș. Au, Doamne, adică să te uiți. Fac bă ăsta. Bă, revenim. Bă, gameș. Eu trebuie să schimb vitezele. Revin. Guys, o băgat pe cea mai mică viteză. Bă, stai așa, what the fuck? Bă, Eli. Pe ce parte mă prostea? Bă, greșit drumul. Băi, vere, era un drum care ducea pe acolo și ajungea știi unde, la parcul, știi tu ce. Da.
Băgameș! Trebuie să ne întoarcem, guys. Băgameș. Haide, că acum poți să treci. Am pat pula, nu începe direcția aia. Să trec eu iară? Da. Hai. Marșim un pic, Vezi că ești pe filmare. Guys, stați așa. Că eu trec direct pe filmare. Băgameș pula. Să vedeți și voi cum e procesul ăsta. Dacă greșit drumul. Haide. Urcă, urcă cu torcul. Bă. He. Nu, că cum ești tu, bă, te uzi. Deci încoa. Dă bicicleta. Ho! Oh, că te duci în gârlă. Nu, acum trebuie să mă... Nu așa. Acum trebuie să mă... Iară băgași pe viteză mică, soțul eu pe mâtă. E mai bine așa. Bă, stai, ce? Stați că eu nu mai pot. Eu știi de ce o să mă uit, că eu am pantaloni lungi. Dacă te uzi, te uzi, dar... Da, de eu mă uit la pantaloni. Nu, la Adidas. Eu care o să mă uit și la Adidas ca pantaloni. Mă murdări. Bă, băgamești. Acolo să o las. Și ce ziseră prima dată, a? Păi iau pe măta. Nu trebuie să asculti? Nu. Eu nu ascult. Tu cine ești, mă, acum? Am venit pula, guys. Tu nu asculti pe mine, că tu crezi că eu sunt prost, da? Da. Te duci pe partea opusă, Bob. Scuză-mă, dar eu n-am mai fost de aproape un an aici. Nici eu. Mă rog, tu te-ai mai plimbat. Nu, chiar nu așa. Aha, sigur. Din zona asta pe deloc. Gata, guys. Trebuie să schimb și eu dracu vitezele. Bă, la fel. Da, trebuie să schimb vitezele, că mi-a oprește asta viteza. Pe bă, nu le spălăm după dobitocule. Aha, nu le spălăm după. Ba, da. O ți-o spăl eu. Și la același îmi spăl și pe mă. Guys, n-am venit până la... Ai, în spatele meu, băga-mea și pula asta. Te întorc capul cu aie. Nu dai. Uite că te lăsai în spate. Dracu! Nu-mi dai omorul. Trotineta, a? Da, așa. Ce prost e ăla. Guys, revenim să ajungem într-un loc mai scary de atâta. Revenim. Guys, aș să rămânem undeva unde e mai bine. Asta așa, schimb vitezele. Gata. Știi că mai trebuie o dată. Nu, de două ori. Să-mi bag. Gata. Băi, cât iapa, bă! Se ridică în picioare, iapa. Da. Da. Piși pe mine de râs cu ăsta. De ce să mă uită la cal? Da. Vezi că suntem pe filmare. Suntem mărie cu toți morți, mătii.
Guys, acum ajungem și noi pe un drum mai bun. Băi, Edi, mai dau rampa aia mare? Mai dau rampa aia mare? Guys, să-l omori pe ăsta. Bă, pentru Edi, să dați bă, voi și voi un like, bă, măcar. Că-l omori băga-mi și pula. Bă, un like cer, nu mai multe. Curul meu. Edi, măcar ești în spate. În spate. Am obosit, băga-mi și... Bă, nu mai zic. Ăla a rămas în spate. Bă! Guys, stați un pic, că vreau să... Stai acolo, mânca mea pula de câine. Bă! Cuciu! Cuciu! Ce micuci! Stai, nu se rate, câine mare, da? Câine mare, a? Mamă, ce mă zăreai de mașină cu aia. Da, să zic că venirele mari. Ce și de-aia mata de Hai să o luăm pe drum. Revin. Gata, am revenit. Era să pic de pe bicicletă ca prostul, dar e partea a doua. O luăm pe drum. Nu știu cum să zic. Mie îmi place cum e pe aici. Când am mai fost de mult, să zic, aproape un an și ceva. Asta e prin zona lui tata, că na, părinții mei, na. Înțelegi, cum să zic. Hai că te lăsai pe ăla în spate. Te drept. Taci. Și cum ar veni să zic, ăsta din spatele meu ca să și e prea gay și negru. Mamă. Dacă, guys, să nu suneți nimic, dacă se uită asta pe filmare. Asta e, mamă, bă, ăsta e editor. Hai de pula mea. Ce-ai făcut, bobiță? Nimic. Să mă bată, mă, Mai câte zici chiar prostii. că filmări. Hai de pula mea. Acum, noi trebuie să nu știu dacă vedeți, stați așa. Roata aia de acolo, noi trebuie să luăm pe acolo, băgăm și ceva. Bă, sincer, da, e frumos, marș. Hai. Treci. Treci pula verde și un breloc. Fără doi nu scap deloc. Bă, guys, cred că ne oprim să luăm un suc. Bom, am revenit. Bă, am văzut ceva de la distanță, nu știu dacă e de văzut. Da, nu că matahală. Bă, ăla chiar că e matahală. Trebuie nu-mi revin. Guys, ne-am gândit să nu ne mai ducem. Ne ducem, dar tot ne ducem de pe altă parte, o altă rută. Care asta o știi ca pădă. Da, mă, bă, fii atent, mergi fără mâini și pedalează, fără frică, dar trebuie să ții echilibru. Ha? Aha! La schimb? Stai. Stai că vine mașina. O, mă, că văzui că vine mașina. Bă, omul meu, mă, că l-a sunat chiar dacă nu vine. Ce mă, dracu, mă. Treci și tu drumul făcut transmatic. Revenim. Gata, guys, am revenit. Bă, Eli, hai, mă. Tu scurba, măi. Stai că dacă pic aici, mă fac direct la unul. Hai. Eli, de când mi-am format eu bicicleta? Ha? Bă, l-a rămas în spate. Bă! Revin, guys. Ne gândim la ceva. Ăsta, prietenul meu, cam obosim. Da, habar n-am de ce taci. Și noi ne punem vreo 5 minute de ceas jos, adică să stăm să și asta energia înapoi și o luăm la pas. Revenim. Guys, doar mă cer pauză, uitați biclele. Bă, obosirăm. Adică eu nu prea obosim. Ăsta da. Eu beau așa ceva, trebuie să brulez aici, da. Bine, da? Și îl beau cu ăla, liniștit. Dar eu beau așa ceva, bă. Revenim. Pom. Bă, nu merge. Gata, guys, am revenit. Hai, Edi, bă. Bă, ce mă speriei, cred că oprise pe filmare când căuză aici. Doamne. Bă, guys, eu am o mini problemă, să zicem. Nu știu dacă și o chestie din bătrâni,
Trebuie să opresc un pic, nu mai pot. Revin, guys. Gata, am revenit. Hai, mișcă. Bă, uite, eu și pe aici și n-are treabă bicicleta mea. Da, mă, dar o băgai pe cea mai mică viteză. Are sens. Bă, să dau asta? Da, nu prea e funny. Bă, dincolo ar zice că e funny. Bă, să dau pe aici? Hai să-mi bag pula. Mai nu vii și odată pe altă filmare. Hai să-mi bag pula. Ce prostit. Bă, e cam mare bicicleta. Hai ce mă vii. Bă, guys, care idee, ca să vă spun ce vreau să fac. Vreau să pun piciorul jos. Și eu nu văd că e gol aici. Și că mă uitam în continuă pe filmare să se vadă bine pentru voi. Și o picai ca prostul. Hai. Ia mai și pula. Uitați, terminat-o cum stă. Edi, vezi că vine și una și mai rău. Nu! Bă, ce arunci? Dacă de asta pe burtă mă pregătiți de râs. Țăgările, drecu. Ia, hai! Hai, Edi! Hai, Edi! Și dacă nu mai poate... mor! Mă piși! E bine, mă? E bine să dă la pedale. Ia, dai Era să dau unele de dădea pe burtă. Nimic. Mergi pe viteză mică că avem de împins până acolo. Ai de pula! Da-mi fac pula, mai Ioi! Ia stai că poate așa se vede mai bine. Mai de pula mea. Pe cameră nu se vede cine știe ce. Ne dăm jos? Guys, revenim iară că deja obosiram. Extenuați. Bă, guys, fii atent, mai fii o dată fața cu ghiozdanul. Bă, cu așa și sticla zbură de pe la marș. Bă, să Că a văzut că de chin cu asta de acolo. Ia, bag în gaură. Isaac Newton, ce Dumnezeu ia? Revenim până o bag eu în gaura asta. Bă, stai aici. Gata. Am ghiozdanul. Vezi că te omor pentru ăla. E pentru școală. Stai, ce mă, ăsta e ghizdanul tău de școală? Yes. Lasă, mă, eu trebuie să-mi aduc mai ghizdanul pe... Și tot frunza ai... Da, bă, diferența. Tu înveți, iei 10.000 de cărți la tine, mie mi-ajunge doar un creier pentru toate materiile. Și apoi când cere caietul pentru notă, i-a ridicat mai caietul și zici, de la zona de franceză în sus. Nu zic de rău, nu? Ați. Dar trebuie să schimb viteza aici, că nu mai pot. O băgai pe mai mare, mai negră. Marș. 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 Pula la mea, ok. Ha, băi, imediat pe mumă ta. Ne le ghirăm picioarele, fac pula. Mie spui, dar mai schimb și tu viteza aia. Că dai în continuu un gol și de asta o să te doară mâine picioarele. Crezi că mai bine? Ha? Păi după activitatea asta, bă, când ajung acasă, eu fac 4 ore care stau pe numai. Guys, e mai bine așa. Mi-am arătat, cred că fata, da, ei nu mă interesează. Bă! Băi, știi ce bine e? Eu bag pula în frână, eu nu-mi dau nicio frână. Bă, da, chiar. Vântule! Dacă pic deodată să nu te întreb. Hai de pula mea! Bă, dar tu poți să iei fără mâini pe aici! Hai de pula mea! Hai de pula mea! Dacă pic aici m-a făcut căcat.
Că și așa m-am mai picat atunci. Mi s-a să viteza lui ea. Dar mea încă nu se dă să fraiere. Era să dau un pot. Era să dau. Hai că vine Costă! Vin. Guys, trebuie să schimb mâna, că eu trebuie să pun mâna pe... Ha? Guys, trebuie să închid camera, că eu dacă îmi pică telefonul m-am pus pe pula. Gata, revenirăm, guys. Era să facem. Morții, morții. Bătut în cap în pula mea. Bă, guys, eram picolou, ne pusei frână eu. Pusei frână că îmi făcea ghidonul, ca ultimul handicapat trebuie să mă luat la ghidon. Și eu pusei frâna de spate și ăsta era să intre în mine și uite la fracțiune de secundă în spate. Asta a pus frâna de spate și era să dea în cap. Nu că era să dau în care, era să dau în tine. După ce că te dai în mine, mai ne juleam amândoi, hai. Care ne zileam amândoi, stac și una și cu rezolvare. Rezolvare de caz. Gata, guys. Am ajuns și în locul ăla bun rău. Hai de pula așa! Guys, oprește, nu intra în mine. Că dacă mă înculă te anunț. Bă, găsi să nu intre în mine. Atât e doar așa. Andrei, acolo. Gangster. Văd pe filmare, ai uitat? Văd pe filmare când vin și eu la tine să ți le editez. Ce? Te-ai dus pe... Bă, guys, fiți atenți. Bă, ai ținut schema? Stai așa, taci. Vedeți căcatul ăsta de acolo de sus. Acum pentru filmare, dacă nu se ating măcar 20 de like-uri, mă jur, că nu mai fac niciun video. Dau cu asta. Mă jur, dau cu asta acum. Ready? Pun pe pauză acum, guys. Revin, o să dau cu asta, îl pun pe asta ca Bă, tu ești cret. cretin, nu că Cameraman. ca cameraman, în pula mea, marș încoa. Guys, revenim imediat. Bun. Să zicem că acolo e mai abrupt și se duce o parte din ea când s-ar pune Andrei pe ea, deci nu mai poate să mai dea de acolo de unde a dat pe TikTok. Mai ușor decât să te rupi pe acolo. Hai, că e filmarea pornită. Ce, mă? Fă-o pentru 25 de like-uri. Măcar 25, așa. Unde să ajungi? Bravo, mă! Ce fac cu bombonel? Știi ce se zice? Pentru asta trebuie să primești măcar... Am zis 25 tu. Fionică... Așa. Acum, băieți, ar trebui să-i arăt acum o schemă lui Andrei, dar nu știu dacă o să-i placă. Așa. Gata. Hai, coboră, Spiderman. Coboră! Spiderman. Bă. Mă juli pe picioare. Mă recinte, mă. Guys. O să mai continuăm un pic. Bă, hai că mă uit de un drum și mergem la o baracă frumoasă.
Băi, frumos acolo. Unde? Undeva, dar hai să mergem mai întâi, bă, hai să revenim. Cum ar veni, asta e prima parte și partea a doua o să o facem tot azi. Dar acum închidem filmarea și na. V-am pupat, sper să se strângă 25 de like-uri. Pa, pa. Ăsta a fost Edi, eu am fost Andrei și v-am salutat. Pa.